Bună ziua și bine v-am găsit astăzi la un nou taste test Cio. Bă, ce prost intră. Toate aromele intens și la mâna lui Vlad care l-a făcut el. Am luat și niște pungi de astea micuțe de Cio, deoarece nu o să plătesc 10 lei pe o pungă de asta mare, deși îmi place cu tare. Și avem și această ediție limitată cu un ciumărar. Nu știu dacă se vede. Ediție limitată asta? Da, aici, prost aici. Unde? Aici. Ai cartofi noi din România. Da, ăștia ce-am scos eu acum o lună din pământ. sunt cartofi real, nu sunt cartofi fake din profi. Deci, și avem foarte multe arome de intens, extra intens, pe care o să le gustăm aici și o să le dăm o notă. Nu o să mai avem acele hârtii cu foametat din fericire, dar o să pun ceva O pe să ecran. pună Vlad un tier list frumos. Da, fac acolo un tier list. undeva. Da, deci tu o să zici acolo dacă îți place un S, un A tier, gen știi cum funcționează și bine. Hai să începem. Începem cu astea de căcat mai întâi și alea bune la final. Deci, hai, astea intense, așa. Începem cu... Așa și mă pui să încep cu Păi, chestiile astea. basic, Astea da? dacă mă chinui tare, cred că le trag pe nas. Și îl mănânc. No, bun, hai să plecăm. Primul chip, și eu cu sare, foarte basic. Cred că toți am mâncat la viața noastră așa ceva, dacă n-am mâncat, Doamne ferește. Doamne. Hai, servește tu primul. De ce să descrie așa de prost? Păi, îți spun că... Bă, astea au costat mai de mult 3 lei și acum costă 5 lei și prost. Băi, punga asta țin minte, dacă aveai noroc, 2 lei, 2 lei. Da. Da, cred că nu e singurul videoclip în care vorbim de inflație. Cred că și alte episoade am zis de inflație, mai ales la Pringles. Nu la Pringles? Cred că la Pringles am zis grav de inflație. Nu știu, că era canistra aia și era numai jumate timpul de la Pringles. La care și... La Pringles, Da, la pici. Da. Săraca pici nu a fost pline. Totdeauna o să-mi placă chipsurile cu sare. Deci, Bă, le iubesc astea. adică nu o să zic că sunt cele mai bune, dar mie personal îmi plac. Câteodată mă plictisesc de restul, chipsuri cu Și sare. mergi înapoi la basic, da. Da. Că astea pot să fie un pic cam șurubețe, deci... Ești curios pentru aroma aia de... Aia pucțărie, care? Cașcaval și... Chili. Bă, Da, cașcaval și chili. am gustat aia în 2022. Bă, a fost mai picantă decât asta cu extra intens, să mură de mine. Trebuie să vedem. Deci, până la urmă, Bine, îmi place. Eu dau un B-tier. eu dau un A-tier. Da. Bă, îmi plac astea. Chestia e că anumite chipsuri, anumite puci sunt foarte inconsistente, anumite chipsuri arată foarte baked și altele sunt foarte unbaked. Ce vrei în... E cât palma mea. Asta o să mânc după. Bineînțeles că mâncăm după. A doua pungă. Și eu cu cașcaval. Și astea îmi plac foarte mult. Hai de tu, bro. Am face una și una. Da. Așa arată. Cred că trebuie să nu niște apă, de fapt. Da, mă, am primit să aduci niște, nu știu, ai zis că ai ceva suc de portocale. Ăla niște... Te mulțumesc cu apă, te mulțumesc cu apă. Ok, nu așa apă. Apă de izvor mai repede că mă... Minerală? Da, minerală, da, aici, pasează. Hai, thank you. Punem aici în partea asta, nu suntem sponsorizați încă. Așteptăm sponsori. No, bine, mă. Dă cu sticla aia de acă, că adică de ești Da. de la primul. Din august, da, din iunie. Tu ești, bine. Doamne feri. No, dă-i o notă. Deci, și eu cu cașcaval, bă, mie îmi plac, ăștia sincer zic că îmi plac A-tier. Și mie. Îi dau un A-tier. Da. Următorul. A treia pungă, avem aici paprika sau paprika, nu știu cum se pronunță în Magyarland. Foarte roșii pe punga, că nu știu. Magyarland, nu știu, nu da Să foarte fac să sticla asta cu apă. Da, Trebuie să nu vezi. openit. Bade. Wow. No. Te-ai chinuit, uite, te-am M-am chinuit. chinuit un pic. Te-ai cam chinuit. Broce roșii ăsta, adică n-are paprika. E paprika, bro. Da, mi-aduc aminte de când eram micuț. Story time cu Răzvan aici. Story time cu Răzvan. Nu, deci asta mi-aduc foarte tare aminte de fosta locuință. De fost iubită, da, bine. De, what the fuck. Bro, adevărat, imaginație bogată. De asta îmi luam, după ce ieșeam de la școală și mă mergeam acasă, mă puneam în pat și făceam temele cu chipsuri de astea. Bă, îmi plac alea de la Pringles, aia cu pici, aia cu paprika, aia a fost demențială, da. Nu mai știu ce mi-a plăcut de la Pringles. Alea cu cașcaval, macarons. Bă, le-ai alea pus fost bune acasă. rodită. Bă, da, alea. Cișoni, bă, ce bună a fost. Cișoni nu era. Nu mă, era Da, macarons. Sau nu macarons, mă, de alea mac and cheese, bă. Aia e la Lay's. La Lay's era mac and Da. cheese. Am zis că... Bă, tu deja le confuz, dacă nu mă dat și Deja le confuz, deci n-am mai mâncat, vă dați seama. Când mâncăm, când facem un videoclip de ăsta, nu mai am poftit niciun chips. Atât, un an. Un an, adică 3 Un an mă ține toată chestia asta. Mai ai un chips acolo să-ți faci o... Exact, să facă
O poftă. No. Avem această pungă de barbecue, am găsit numai pungă mare din nefericire, dar asta e cu asta ultima dată că nu i-au pus. Eventual dacă eu dau la Adi, dar păi... La Adi dă eu, bro. Bă, astea sunt grele rău de tăiat, astea nu-mi plac. Bă, n-am zis la Cio, la astea alte, ce zis? Ești prost zis. Ce am zis? Ce să zic? Notă. Păi nu i-am dat Pe clasament. Nu, scuze. Eu zic un C, mai mult Avem cu paprika? Da, și eu avem cu paprika C. Avem aceste chipsuri cu barbecue, deja cred că le-am prezentat. Hai să le mâncăm. Îmi place cum mi s-o dezmembrat, așa păță și Lego-ul lui Vlad și după aia s-o cântat 2 săptămâni că nu mai știu să-l fac. De 2 ori să nu Și că odată mi-ai dat cu el în spate. O picat de pe drag și mă lovit pe mine în spate și s-a făcut praf. Bă, ți-mi lasă, nu știu. Dacă ai noroc să prinzi chips, deci astea sunt cartofi. Cartofi și mai simplu ca ăsta, nu cred că se poate. Astea au fost foarte bune înainte. Acum, na. Băi, mai mănânc aici F-tier, cu sare. pentru mine din F-tier. F-tier? Da, nu, bă, nu-mi plac, deci au fost ceva înainte, dar acum nu mai sunt cartofi goi. Băi, dau Dacă mai mă rog să fie un pic picant și... Bă, o să dau un D-tier, D-tier, cum se zice... Bă, nu, da, nu mai știu au fost, oricum nu prea bun cu barbecue. E mai rău barbecue ăsta decât barbecue din piață de la ruși. Dacă s-ar face așa ceva. Și acum avem ultima variantă normală de Cio. Avem această ediție limitată cu un și mărar. Mai era una cu ceva ceapă verde și smântână, numai că deja avem asta intens. Hai deschide asta tu că e mărar, e cartofii culeși din grădina lui Răzvan pe scurt. Deci... Da. Oh! Miroase? Căcat. Miroase a unt. Miroase a mărar, ești prost. Ei, mă... Ăsta e mărar. Ești nebun, ăsta e mărar, băi. Chipsurile cu mărar au mărar. Ați știut așa ceva? Nu cred. Bă, ăsta chiar e mărar. Bă, ciudate, dar bune, what the fuck? Bă, story time cu Vlad. În 2016 am fost la ambient și mi-a luat bună mea o pungă de Lay's cu ăla verde, cu smântână și ceapă și arătau exact și aveau ceva mărar pe ele și era exact ca ăsta. Bă, deci cumva sunt interesante, știi, dar... Gustul ăla de mărar, parcă... Pentru persoanele la care îl place mărarul... Pentru persoanele de la țară ca și tu... Bă, da, eu nu mă dau în vânt după mărar, nu știu cum să zic, mi se pare ciudat. Poate e bună tot sau... Deci, aveam nasul fundat și mi l-am desfundat ca să pot să vorbesc cu tebe, dar mare greșeală am făcut, că de mai vine câte una de aia ca și chipsurile alea, Lay's. Chorizo. Hai de viața, bă, nici mai știi care. Ba da, alea cu chorizo și după aia alea te vexi. Hai de pui, alea Max Vex. Alea Max Vex, hai de viața mea, alea au fost groznice. Mai știi aia cu mac and cheese, o secundă îți plac, o secundă nu-ți plac. Cred că așa e un pic la mine. Bă, într-adevăr, deci sunt interesante, asta e chiar că spune, vreau ăsta mare. Bă, eu vreau una mare. Cată-ți altul. Bă, dau un butir. Eu zic că mare A, da. Mai iau unde ăsta, cu sare că-mi place. Bă, și sunt interesante astea, să-mi fac piciorul dacă nu. Să bem niște apă și ne întoarcem, aici o să punem ceva reclamă. Am ajuns la gama Intens. Avem acest Cio Intens cu sare de mare. Sare de mare. Da, e sare de mare. Bă, astea chiar sunt decente, le-am gustat mai de mult, adică acum un an. Bă, mie îmi plac, nu știu asta. Bă, eu n-am mâncat chipsuri cu sare de mare, sunt curios să văd. Astea deja au această formă wavy. Dați așa, sunt mai wavy. Astea formele mai crocant. vardelor mării cu sarea din mare, fac o combinație. Bă, e același gust ca și... Ba nu. Ne seama de cât o stat oamenii ăștia să bage fiecare chips în mare și după aia să-l pună la uscat. Bă, 6-7 zile. Doamne, ce glumă proastă, nu cred că ai făcut așa ceva. Sunt interesante. Ca și alea cu mărar, numai că... Na. Absolut basic. Bă, cred că sunt mai rale decât alea cu sare normale. Ăștia de la Cio au făcut în felul următor, au avut chipsuri cu sare și au zis că ne trebuie bani. Așa că de ce să nu punem chipsuri cu sare, dar să scriem Intens pe ele și să le facem... Asta e efectiv toată gama... Sare de mare. Asta e toată gama Cio Intens, adică o adăugare atât chili sau altceva și au făcut așa. N-am găsit din nefericire, dar există o variantă Cio Extra Intens, cum e asta, cu sare de mare și piper. Deci... Și ce are să facă aia minuni? E piper, da, adică... Dacă vrei facem acum, dacă scoți un pic de piper, am piper. vă facem Cio Intens Piper. cu piper. Bă, astea sunt F-tier din partea mea. F-tier, what the fuck? Na, nu vreau să mai... Îi dau un B-tier, îmi place. Asta le păstrezem.
Mai luăm un Chio cu sare basic pentru good luck. Următorul, pregătește-ți gura Chio intens cu cașcaval și chili. Deci ăsta o să Nu fie... sunat foarte greșit ce ai zis acolo. Deschide gura că intră... Chio intens. Se știe! Bă, că... Stai să iau unul mai... Bă, Picant? îți ciudate. Hai că-s picate. Opa. Bun, hai să gustăm. Da. Din nou trebuie să ai noroc ca să le Și prinzi pe alea. arată. E cam... Na. Deci, e total normale, bro. Adică, în afară de... Sunt un pic picante și brânza nu se presimte în ele. Da, nu se simte brânză. Dar sunt interesant. Mai un chili. Dar acum ar merge așa, în de asta. În vreau, sincer, chiar vreau să văd dacă aș putea eu să fac ceva de genul. Ce să faci tu chipsuri handmade? Da, handmade. Oricum mă bag la bucătărie, creativitate maximă. Trebuie să faci la ceaun. Ceaun, nu mă bag la ceaun, că mi-e să ca dracu. Ceaun încă n-am învățat să fac. Da, dar și dacă fac, tu ești primul care mă aude de la el. Stai liniștit. Bă, mulțumesc foarte mult pentru aceste informații. Bă, e foarte util, adică până la urmă, ce dracu. Nu, ți-ai făcut o opinie. Bă, este interesant, deci pe partea stângă a gurii sunt brânză și pe partea dreaptă sunt ardeu iute. Eu știu numai de iute din nefericire. Nu, Vlad, nu e cu lucrurile iuți. Că n-am rezistență, că n-am mâncat la viața mea mult. Nu. Pussy gloves. Da, pusi gloves la sală. Bă, sunt interesante, le dau un tier 4 căsiuți. Deci brânză iute. De ce toată lumea face brânză iute? Nu înțeleg. De ce? Bă, Aici trebuie să mănânci brânză topită fierbinte. Aia e mai al dracu decât brânza iute. o să dau un bătir. Mă stat gravire acest chips. Da. Următorul. Eu cred că fiecare videoclip ai zis că te lăsa ca videoclip să mă uit. Bă, n-am zis asta. Petra, N-am zis asta. Bă, cred că fiecare, dacă mă uit pe taste, pe fiecare videoclip, cred că așa ai zis de fiecare Da, dată. nicio șansă. Avem acest Chio intens cu smântână și pătrunjel. Și o să gustăm acum pătrunjel. Am gustat mărar, acum gustăm. Bă, îți fan pătrunjel mai mult decât îți fan mărac, bagă să vedem. Hai, deschide. Wow! Hai, bagă-ți mâna, frate. Deci cred că pe mine mă dezavantajează și faptul că beau apă minerală în loc să beau apă lapte. Bă! Au gustat pătrunjel? Bă, ce bună! Cred că o ia acasă asta. Da, clar, de asta nu... De asta te scap. Foarte bine, mersi. Scapă-mă de jumate din ele, trebuie să mă scap. Le bag la pac pe lac. Asta e așa cum le mâncăm acum, da? Sunt chiar bune, bă. Nu vreau să mă pripesc cu nota, până am auzit S-tier, mie îmi plac. Un mifome poate chiar, da. Da, ceva de genul, Deci până am în corelanță cu toate chipsurile de aici, astea cred că sunt cele mai bune. Bate Max albastru. Ăla albastru a fost... Ăla e ăla cu paprika. Ăla Și albastru. ăla vede la nașpa. Ăla doar e la radioactiv, nu vă cumpărați, șopi, nu vă luați. Ăla e Cernobâl. Mărea și Max roșu, numai că n-am găsit de la cu sare, dar e bestie. Bă, S-tier. Din partea mea, S-tier. Bă, îmi place chiar. Cred că o să iau Da, asta. da, sigur. Fuck you. O să-i dau un... un A+, îi dau un A+. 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 Ca în America. Îi dau un super F. Băi, dau A+, bă. Nu chiar S, parcă lipsește un pic de... Săptămâna viitoare vii cu... Vii marți, așa-i? Nu stai marți? Vine fiecare zi. Vii miercuri, așa-i? Nu. Nu vin la picioare. Nu puteai acum. Păi nu mai poți să mergi, ești prost. Bă, abia am urcat de-a lui la loc. Am dus la Penny, după m-am dus sus la Atlante și după o trebuie să cobor iară. Vlad și-a făcut Pașii zilnici. exact 10.000 de pași, Deci atât. poți să am fost și cu bicicleta, 4 km sau 5. Mai mult, el nu are nevoie de mai mult de 10.000 de pași și... No, acum sunt astea insane, aceste arome insane. Hai să facem smântână și paprika asta care îi plăcea la Răzvan când era copil mic. Bă, nu știu ce speranțe am. Nu, copil mare, dă să vedem. Sper să fie mai bun decât ăsta, paprika-ul normal. Bă, aparent, chestiile care sunt cu smântână de la Chio, aparent sunt surprinzător de bune. Hai. Da, fac eu onorurile. Într-adevăr. Acum are mult mai intens chestia asta, da? E aromă, nu știu să zic, oare are logică dacă zic că e aromă răcoroasă. E la smântână. Nu idea. Bă, îmi place. Nu știu, mai bună decât aia verde. Decât intens cu Bă, sincer, de astea cred că nu mi-ar plăcea că s-o obișnuit cu ele, dar alea sunt altceva, alea sunt ceva nou, alea sunt altceva. Bă, îmi place asta, îi dau un A-tier, sincer. Asta e și din partea mea. A-tier, hai să mai arătăm chipsul la cameră, că nu cred că s-au văzut, e radioactiv roșu. Absolut De mine genial. mai când aș vedea să mă... Nu, că facem repede curățenie, le băgăm sub preș. Ne bag la mine, du la porcul nu se de acolo. Sper să nu mă duc. Da. Te-ai dat singur un pic. Avem acest Chio intens cu pui picant, spicy chicken. Nu mai... Nu mai te-ai plictisit de asta, hai că deschid eu acum.
Iau cele mai bune... Hai Să așa să vedem, așa. Pune și mâna în spate, să vedeți mai bine. Ce-a fost aia? Are gust la pui. Dar nu pui de la KFC, pui... Pui de la Kaufland, de la Grill. Ba nu? Exact. Stai. Sau? E picant, mă? Da, e spicy. Oh, spicy chicken. Mi-aduce aminte că la bunicul meu i-am zis să-mi ia Lay's cu sare, știu că e Lay's și ce ora, în fine. Știi că Lay's cu sare și Lay's cu pui au culoare asemănătoare, știi că ăla cu pui bișinul spre maru. Da. Și am zis să-mi ia Lay's cu sare și mi-a dus cu pui și l-am gustat și am fost așa de dezamăgit, cred că am plâns. Bro. Dar știu că pe lângă astea mai era, nu știu dacă ceva tăcio, dar cu pui și erau pungă așa galbenă, știi, gălbejită. What the fuck? Nu bă, știu. poate era ceva ediție limitată. Adică ce dracu să așa sfărâmați ăștia? Mă căga pe ei. Au fost baby potatoes. Nu li s-o copt cartofii ăștia de la ce eu. Puncte bonus că e picant, puncte minus că e cu pui, deci Na. ce o te dai? Sincer, îți atras de faptul că e picant, dar în rest nu-i mare lucru de el. Dar nu ce sombre. Un ce? Da, am să fiu foarte critic cu ele, da, ce? și eu. Oricum, nu-i de mai mult de ce. Ok, și acum, marele final. Acest Cio Intens Extra cu chili, uite, iară chili. Bă, te seamănă cu maxurile. Da, bă, e maximum ca variantă Cio, așa de așa. Și mă era și aia cu sare de mare și piper, numai că n-am găsit-o nicăieri, am fost la 10 magazine. Hai, ia că tu ești barul. Ia că văd unde ăsta mai roșu, că ăsta o scăpa mai mult aromă. O scăpa mai mult aromă, da. Ia uite și ăsta. What the fuck? Bro! Hai de pui mei și picant ăsta. Păi dat fix ăla m-am picat. Păi pe ăla mai picant la tăia a fost ideea, ia fii atent. Ia-l pe ăsta. Ia-i pe ăștia. Da, o să mor. Da. Kill yourself. Dar e un pic mai picant ăsta decât ăla cu chili și cașcaval. Dar mai e ceva pe lângă ăsta, că se mai simte ceva. Cred că... Oh, e picant, da, e picant. Picant. Famous last word. Bă, mai e ceva pe lângă ăsta aici. Nu-i numai chili picant, că asta nu-i... Mai ales ceva... Ce faci, mă, paralizatule? Hai să dau, da. Pui mei. Băi, bun. Asta le cu tine acasă. Da, să dau clar. Se dau și după ceva de pe aici. Oricum alea micuțe le mâncăm acum rapid. De că eu n-am mâncat nimic de când am ieșit de la școală. Am fost la Serios. Serios, te rog frumos să sponsorizezi Infoailu. Vreau o colaborare între Serios și Infoailu. Ce să fac? Să fac o pauză mică în curtea școlii? Da, aia, deci aia e dorința mea, să fac o pauză mică decât în clasă să o facă. Deci un mare like pentru doamnele de la Serios, cele mai drăguțe doamne pe care le-am întâlnit. Dar vă rog să dați like, că m-au costat cred că vreo 80 de lei măcar, toate cifrele astea, poate mai mult. Chipsurile ajuns să fie foarte scumpe. Hai, dacă o pungă de asta mică, care trebuia să fie 2 lei 50, 5 lei Băi, 50. chiar deci, nu știu dacă le-am dat eu fix pe alea mai picante, că am fost atrasă de culoarea lor. Cred că da. Bă, dar îs picante, rău de tot astea-s bune. Wow, stai că deja mă ia. Bă, S, mai de S. O să dau S. Îi dau S, hai să îi dau un S. Dacă mănânc prea multe, mă c*** moale, deci nu-mi place. Dacă mănânc o pungă de asta, cred că... Să-i băbudă. Nu, deci cred că mi se și desfundă nasul. Asta să zicem și overall, mai bune decât Pringles și Lay's. Să facem și un clasament al videoclipurilor, așa care sunt mai bune overall. Deci, overall, și eu cred că e the middle child. Cred că e copilul din mijloc. Pringles-ul, în schimb, Pringles-ul a fost bun. Deci au avut câteva arome la care nu mă așteptam. Dar nu au avut stinkere, nu au avut nici de alea oribile, cred. Aia e ideea. Ăla cu sal și vinegar, ăla a fost. Ai de viața mea, ăla care a țăpat sub masă. Ăla a fost teribil. Ăla a fost. Da, mă, dar față de Lay's. Lay's-ul a avut vreo 2 sau 3. Da, au avut mai multe. Au avut ăla cu Lay's cred că e aici, după aia Cio și Pringles. Chiar dacă... La egalitate între mine, Cio și Pringles sunt mai așa, știi, asta e Pringles, Cio, gen un pic mai aproape și Lay's sunt mai jos, da? Bă, am un fix la chipsuri, nu mă gândeam în vieța mea ca să fac un tier list. Nu credeam că o să ajung să le cunosc. Eu nu făceam diferență între Lay's și Cio, eu să cumpăr chipsuri. Acum ești un bar mare, ai crescut, da, ești acum... educat, ai diplomă în chipsologie. Exact, suntem chipsologi. Dacă aveți nevoie de sfatul din chipsuri și alte măgării, da. Dacă vreți să faceți chipsuri la ceaun, chemați pe băiatul să face cel mai bun ceaun ever. Bă,
ce mi-a amintit acum că vreau să fac niște crispy-uri de alea de pui cu chips, știi cum am văzut pe TikTok? Da. Bă, ne-a toată lumea salvează rețete de pe TikTok, așa că da, trebuie să ne apucăm de făcut și de mâncare. Să facem o să facem unul, dar nu aici că mă bate mai că dacă dăm. Facem la mine, fratele meu, știi cum o să fie? O viață. Vacanță, dacă nu știu. Vedem, bro. Vedem. Timp. Auzi și asta o idee de videoclip. Da, avem multe idei, mai ales că se deschide un Kaufland lângă noi și o să luăm de acolo tot ce ne trebuie de acum, nu mai trebuie să mergem în 10 magazine diferite, o să fie punct. Și următorul videoclip o să fie probabil Takis vs Doritos, facem un 4v4, ceva 5v5 și o să vedem care mai. Da, și vedem. Da. Ăsta a fost videoclipul, nu uitați să dați like și să vă abonați și să vă uitați până la final că m-a costat cam mult pe mine acest videoclip. Foarte mult. Lasă că o să-mi dea bani de pe Răzvan. Bineînțeles, să-l plătesc înapoi. Da, Gabi. Îi dau respect. Plata o să fie în cei cu Vlade. Da, o să fie în afterlife. Bine și ne auzim.